Comisia Europeană, pe lângă discursurile politice ale Ursula von der Leyen și a Kadri Simpson, care e comisarul pe energie estonian, doamnă, mai are și niște tehnicieni. Și vrând nevrând, ei trebuie să mai spună ce se întâmplă. Și iată în fact sheet-ul Comisiei Europene ce scrie. Comisia va lua acțiuni suplimentare pentru a limita volatilitatea extremă a prețului. Deci o recunoaștere că e o volatilitate extremă. Aproape recunoaștere că e modelul de piață. Se va trece aici, am aflat că Ursula a ținut și un discurs, a dat de vot. Vor să facă un alt benchmark, un alt preț de referință, adică au constatat că prețul ăla de pe bursa olandeză e complet aiurea, dar toți se luau după ăla. Și ca să reflecte realitatea de pe piața de gaz. Deci aici e o recunoaștere că nu avea nicio legătură cu fundamentele economice. Adică că prețurile astea erau complet aiurea. Nu? Asta e în fișa tehnică a Comisiei Europene. Apoi, un mecanism temporar de gestiune pentru a evita volatilitatea în piața de ziua următoare, volatilitate excesivă, și a limita spikes, adică vârfurile în prețuri, în prețurile de derivativele de energie. Aici deja... Adică în zona aceea care discutați acolo cu derivatele, ăla era cam Exact, adică aici e capitulare totală. Sigur că acest fact sheet cine îl citești? Îl citesc, mai citesc niște specialiști. În discursul politic nimeni nu vine cu așa ceva. Deci aici e o recunoaștere clară că e volatilitate pe piața spot cu referința bursa olandeză și că e o volatilitate excesivă pe piața de ziua următoare, pe piața respectivă, intraday, asta nu e de ziua următoare, chiar din piața respectivă. Am zis că se fac la 15 minute. Pentru că sunt piețe financiare care speculează pe lângă. Deci recunoașterea Comisiei Europene, asta nu e luată de la Putin sau de la Kremlin, e luată de la Bruxelles, de la Comisia Europeană. Și în sfârșit, două acte delegate, astea sunt acte care le face Comisia Europeană, nu mai trec prin Parlament și Consiliu, ele primesc permisiune de la Consiliul și Parlamentul European, ca să reducă presiunea de lichiditate pe participanții non-financiari, în coordonare cu European Securities and Markets Authority, care e de fapt autoritatea de supraveghere financiară a piețelor din Uniunea Europeană. Deci aici, asta chiar cine o citește zice, oare ce înseamnă asta? To ease the liquidity pressure. Ce-o fi înseamnă? Pe asta, propoziția asta ascunde că e de fapt o teribilă criză financiară în care au fost prinși și participanți non-financiari, adică firme de energie care și-au băgat degetele în plină și au jucat financiar. Și acum vin și cer bani de la cine? De la noi. Adică de la state. Adică au început și ei să joace pe piața aia, că dacă citește cineva nu-și dă seama și au pățit-o și acum trebuie să... Când o să vorbesc de piețele financiare, că acum sunt la piețele de sport, am să spun ce lucruri teribile se întâmplă acolo. Adică criza asta de lichiditate e la fel de mare ca cea din 2008-2009. Prinse nu actori financiari, ci marile firme. Enel-ul, de exemplu, care știți că Enel-ul se retrage de la noi. Se retrage pentru că e în faliment financiar. Și își retrage operațiunile. Nu că nu-i place România sau că n-a câștigat bani din energie aici. Dar a pierdut așa de mult pe piețele financiare că nu mai poate să susțină. Așa, și acum asta cu gazul e foarte important și capitolul acesta. Adică se vorbește foarte mult despre gazul ăsta lichefiat și ăsta e un capitol important pentru că pare așa. Gazul acesta e mai bun decât gazul rusesc, pentru că gazul acesta este vândut de o democrație. Și dacă este vândut de o democrație,
chiar dacă este mai scump, și eu înțeleg, poate sunt oameni care cred sincer, domn profesor, lucrurile astea. Adică eu cred că majoritatea, să știți, nu sunt rău intenționați, dar pur și simplu cred sincer că dacă noi cumpărăm un gaz mai scump de la o democrație, facem un lucru mult mai bun decât dacă vom cumpăra un gaz ieftin de la o autocrație care a mai și invadat Absolut, Ucraina. dar există și o explicație care pare verosimilă până la o anumită limită, că plătim un cost pentru a menține un reper moral ridicat. Numai că aici iarăși o parte noastră. Ursula iarăși o mai ia gura pe dinainte. Ea a făcut multe gafe pe ea. Și a dat un interviu în care a zis nu mai luăm gaz de la regimuri autoritare, cum e Rusia. O luăm din altă parte. Și a enumerat Qatarul, Azerbaijanul și alte De parcă regimuri Qatar democratice. este acest far al democrației, nu? Da, da. Și a enumerat câteva regimuri. Și, sigur, a pus și SUA, dar pe lângă SUA a mai pus Qatarul, Azerbaijanul și nu mai știu, Kazakhstan. În orice caz, democrații recunoscute, cum sunt Qatarul și Azerbaijanul. Exact, democrație. Mi se pare Nu și-a dat seama, amuzant. adică a pus acolo SUA și pe urmă adăuga și asta, că ia gazul. Aici sunt trei mari probleme cu gazul ăsta, care sunt foarte serioase, iar spuse de tehnicieni, nu de politicieni. Una e economică, una e fiabilitatea aprovizionării și alta ecologică. Economică e mult mai scump. S-au revoltat chiar și unii politicieni că gazul american e de 4 ori mai scump decât gazul rusesc. Bun, dar aici am zis că apărăm moral, ne așezăm pe acoperișul moral al Universului și plătim din buzunar ca să ieșim cu fața curată. Cu fiabilitatea aprovizionării e puțin încurcată treaba, pentru că aici aceste metaniere, cum se numesc, adică vasele care transportă gazul lichid, nu aparțin unor state suverane, fie ele și autoritare, cum sunt Rusia, Qatarul, care totuși, autoritare fiind, oferă totuși niște garanții că pe contractele alea de 10-15 ani le chiar onorează. Vasele astea se pot plimba oriunde. Și e un caz povestit. Când un vas din ăsta plecase spre Europa și pentru că a primit o comandă din Asia, s-a întors, a deschis ecluza și s-a dus în partea aia. Vai de mine, deci tu stăteai să primești, să te încălzești, să-ți vină gazul. Da, adică aici sunt niște companii. Da. Ai rămas în frig, ne pare rău. Ne pare rău, au dat unii un preț mai bun și ne-am dus acum. Deci astea sunt. Deci asta este vasele astea sunt foarte flexibile. Sigur, vasele astea se plimbă și se duc unde e prețul mai mare. Sigur, probabil că sunt și niște intervenții politice. Mai cheamă Biden, șeful companiei, zice, hai, fii băiat rezonabil și trimite puțin gaz în Europa, că acum suntem în război cu Rusia. Dar, în principiu, astea sunt niște firme private care, dacă funcționează după principii de piață, n-au niciun motiv să se ducă acolo unde prețurile sunt mici. Trebuie neapărat să se ducă unde sunt prețurile mari. Dar asta cu ecologică e groasă rău. Aici eu am niște date calculate. Gazul rusesc în conductă, ele sunt calculate cât costă ca să ajungă în Franța. Adică, de fapt, nu cât costă. Nu e costul ecologic, nu e costul în bani. Care e amprenta de CO2 a gazului rusesc? E ca să ajungă în Franța, nu în Germania. 23 de grame CO2 pe kilowatt. Gazul american e cel puțin 58, adică de 2 ori și jumătate, aproape mai scump, de grame CO2 pe kilowatt. Asta în cazul în care ei transportă gaz lichefiat, nu având ca sursă gazul de șist. Pentru că gazul de șist produce o amprentă și mai mare, se mai adaugă nu numai transportul și alte chestii, se ajunge la 85, adică la aproape 4 ori mai mare amprenta gazului american, care are ca sursă primară gazul de șist. Deci nu trebuie să ne sacrificăm doar economic, ci trebuie să ne sacrificăm și ecologic. Ca nu, da, e deja o dubă proastă, adică treaba asta o face Germania, care are viceprim-ministru și ministru ecologiei, un politician de la Verzi. Adică toată lupta asta împotriva schimbărilor climatice devine o glumă proastă. Adică când tu iei decizia,
decizia... Bun, aia cu moralitatea am înțeles. Suntem, am spus, ne urcăm pe acoperișul moral al universului. Și nu mai luăm gaz de la ruși, luăm de la Qatar. democrații. De la democrații. Dar asta cu ecologia, ce facem? Că nu mai e nicio explicație. Pentru că noi, asta e o chestie existențială. Adică punem o parte... După ce și așa suntem în urmă, suntem sub grafic în lupta cu schimbările climatice, mai facem o întârziere acum? Pentru că, în paranteză fie spus, toată criza aia financiară, care a produs deflație, a produs prețuri foarte mici la energie, anormal de mici, timp de un deceniu, care a blocat complet lupta cu schimbările. Adică era nevoie de prețuri puțin mai mari, nu de 15 ori mai mari, 10-15%. Ei, și aici e un slide în care dau un citat. Trecem mai departe la un alt... Nu, aici e un citat care vine separat ca să încerc eu să demonstrez că în spate e o opțiune geopolitică de fapt a Americii și în Foreign Affairs, John Deutsch scrie încă din 2011 The Good News About Gas, în care militează, pledează pentru o piață globală de gaz care va fi foarte eficientă din punct de vedere al resurselor economice, zice el, dar, ce e mai important, o să blocheze exporturile majore de la resurse pentru câștiguri politice. Adică, ce spunea și dumneavoastră, nu mai luăm de la regimuri autoritare care încearcă să obțină câștiguri politice. Încercăm noi să câștigăm. Și aici eu am un set de articole de Foreign Affairs unde sunt abonat. Deci, în perioada 2010-2020 au fost nenumărate articole care pun în evidență opțiunea geopolitică a Americii de a face piața globală de gaz, de a schimba de la contracte pe termen lung la piața spot și a scoate astfel Rusia din Europa și a veni America să înlocuiască gazul. Asta e, cum să spun, nu e o dezinformare. E o chestie spusă în reviste americane de prestigio. Cum funcționează piața de electricitate? Exact, asta este, cum să zic, cu gazul, cum să vă zic, iarăși cineva cu o minte din asta neformată în domeniu ca mine, când vine vorba de gaz, da, mi-l imaginez că e ceva concret, îl iei, îl transporti prin conducte, cu electricitatea devine și mai interesant, că pe asta nici nu o vezi, cum o să o pui într-o cană, cum să imaginezi. Da. Adică electricitatea efectiv. Și mai ales că ea se produce și vine la tine instantaneu în casă, cu viteza luminii. Da. Ei. Asta pot să știu și o definiție cu mișcarea ordonată a purtătorilor de sarcină, ceva de genul ăsta îmi amintesc de când eram mică. Da. Există și mișcarea browniană. Dar aici e ordonată. Da. Se creează diferențe de tensiune. De mișcă ordonată. Am lăsat piața de electricitate pentru că toată lumea, aici e un consens, că prețurile astea mari sunt legate de piața de gaz. Dar de ce asta s-au transmis la piața de electricitate? Și aici un rol important îl are modelul în care a fost proiectată piața de electricitate. Există așa numită merit order, adică ordinea meritelor. Ce înseamnă treaba asta? Că se încarcă în sistem cele mai ieftine până la cele mai scumpe. Și o să arăt eu puțin mai departe. Deci asta înseamnă că, dar partea tare e că prețul de echilibru e dat de costul marginal al celei mai scumpe producții de electricitate. Deci oricât de ieftin ar vinde unii, tu trebuie să plătești prețul cel mai mare. Și în același timp... Dar e total contraintuitiv, că la piață dacă te duci să iei morcovi, tu iei pe cei mai ieftini. Cum adică o să iei pe cei mai scumpi? Adică mă rog, poți să iei unii mai scumpi, de calitate mai bună, dar aici e și mai tare, că eu am dat odată exemplul ăsta. Te duci să iei porcovi, cei mai ieftini, să zicem, cu 3 lei, unii sunt cu 6 lei, unii cu 9 lei. Iei morcov cu 3 lei, dimineața te duci, dar omul de la piață, șeful pieței, spune, nu, vii seara să plătești, că noi atunci facem clearing, echilibrăm. Și
seara, când vine lumea de la servici, cei care lucrează, nu știu, fonduri europene, am o vecină care lucrează la fonduri europene și vine tot timpul seara la servici, dar probabil că are și venituri mari, adică primește sporuri de Europa și cumpără morcovi de 9 lei. Și tu te duci seara să plătești și zice, doamne, astăzi s-au vândut morcovi de 9 lei, deci plătești și matale 9 lei. Cam asta se întâmplă pe piața de electricitate. Adepții ordinii meritelor aduc două argumente. Încurajează producătorii să vândă la un preț apropiat de costul de producție, adică unul nu vrea să vândă mai scump, că e frică că nu mai vinde deloc. Asta e ideea. Am văzut acum ce a însemnat acest preț apropiat de costul de producție. Prețurile au cerut în cer, deci pe departe nu sunt apropiate. Și doi, e nebunia asta verde. Eu nu sunt contra tranziției verzi. Da, ideea că dacă crește așa de scump, dacă e atât de scump, o să fim siliți să investim în panouri solare și în alte surse, da? Nu, în primul rând, cei care sunt pe piață deja obțin profituri atât de mari pentru că și din mărănimia sufletului lor pentru că au obținut nu vor așa investi, profit. sunt încurajați să investească. Și aici e schema ce se întâmplă, ce am spus. Adică dacă cererea e mică, nu intră cărbunele în joc și gazul și prețul e mai mic. E doar de 160 de euro, dacă intră doar cărbune. Adică dacă se asigură toată electricitatea cu solar, vânt, nuclear și cărbune. Iar dacă crește cererea la 100 de gigawatts, atunci intră și gazul cu 215 euro și prețul de echilibru e prețul de 215 euro. Deci ce spuneam și în exemplu cu mortul, e destul de clar. Și acum problema intermitenței, că aici e foarte important de ce logica aia că oferi avantaje producătorilor de regenerabile e greșită. Și asta e spusă la un moment dat, am citit, doi economiști americani conservatori, care spun că piața de fapt nu funcționează de energie și spun ei missing money problem, adică e o problemă că nu există bani. Și o să vedem aici de ce nu există bani. Iarăși o revistă conservatoare, atenția Zvican, în care spune despre secretul murdar al energiei curate. Și spune că eolienele și solarele, de fapt, dezmembrează sistemele de electricitate. De ce? Pentru că, cum am spus, electricitatea trebuie produsă exact cât e consum. Ori soarele și vântul nu sunt permanente. Dacă nu e soare și n-ai cu ce să completezi, n-ai un backup, n-ai o rezervă de energie poluantă, rămâi pe întuneric. Vântul la fel, nu bate tot timpul. Dar ce e mai interesant e că cu cât se instalează mai multe eoliene și mai multe solare, cu atât sursele devin neprofitabile, alea poluante. Eu, de exemplu, când am terminat facultatea de energetică, secția electrică, în 1979, sigur, atunci nu existau solare, dar centralele de bază erau pe cărbune și hidrocarburi. Adică hidro și nucleară, când s-a introdus, sau nu, că nucleară s-a introdus mai târziu, în 79. Și astea hidro acționau la orele de vânt. Deci intrau și ele au fost proiectate. Cărbunele, de exemplu, combinatul din Oltenia. Au fost proiectate să funcționeze tot timpul, 24 de ore din 24, toată săptămâna. În momentul când ele nu mai funcționează așa, devin neprofitabile. Și atunci, pentru a menține lumina aprinsă, spun eu, în timpul acestei îndelungate tranziții, trebuie să coexiste, să fie profitabile atât tehnologiile curate, cât și tehnologiile murdare. Aici economiștii americani spuneau de acel money missing problem. Pentru că, de fapt, nu mai sunt bani ca să investești în tehnologiile murdare de care ai nevoie. Pentru că altfel intri în blackout. Ori treaba asta în piața nu o poate rezolva, pentru că dacă tehnologiile murdare, poluante, nu mai sunt profitabile, ele ies de pe piață. Piața nu rezolvă, piața le scoate, ele dau faliment.
Deci trebuie Și găsit... noi rămânem pe întuneric, practic. Rămânem pe întuneric, exact. Deci asta a fost toată o ipocrizie, chestia asta cu să dai bani la renewables. Și a fost o ipocrizie a pieței. Piața nu poate să rezolvă, dar noi totuși ținem o piață parodie. Și spun eu că acest model al pieței de electricitate e complet neadecvat pentru că nu reușește să concilieze tranziția energetică verde cu nevoia de securitate energetică. Acest model a creat prețuri foarte mari, pentru că prețul de echilibru era prețul electricității produs de gaz. Există sunt niște hărți, dar sunt mai încolo, o să le vedem. Pot să spun de pe acum că prețul e mic în țările nordice, în Spania și Portugalia. În Spania și Portugalia s-a introdus și schema iberică, da? E o iluzie, de fapt, pentru că ei au consum mic de gaz. Da, Și iarăși în Polonia, foarte interesant, pentru că Polonia folosește cărbune. Și am văzut aici, dacă prețul de echilibru îi dat de cărbune, e ceva mai mic decât celălalt. Deci gazul a devenit foarte scump. Gazul a devenit foarte scump. Am văzut de ce. Pentru că sunt speculații teribile pe piețele spot și pe piețele financiare. Pe piețele financiare n-am văzut, o să vedem. Așadar, piața asta de electricitate a făcut ca prețurile de la gaz să se transfere și la electricitate. Și acum o să vedem